Românii sunt puși la pământ de scumpirile tuturor produselor. Până și cele mai banale alimente, precum roșiile sau cartofii, au ajuns să reprezinte un lux. Inflația din România devine tot mai simțită de către cetățeni, având în prezent un nivel record aproape dublu față de media europeană. Această creștere se reflectă clar în prețurile din magazine, inclusiv pentru produsele obișnuite precum roșiile sau cartofii. Conform datelor Institutului Național de Statistică, prețurile alimentelor de bază au crescut cu aproximativ 40% în ultimii 3 ani. Cu toate acestea, experiența oamenilor în piețe sau supermarketuri arată că situația este mult mai gravă în realitate. În afara sezonului roșiilor, în România prețurile acestora au explodat în comparație cu anii anteriori. De exemplu, în medie, într-un supermarket, un kilogram de roșii de calitate a doua importate din Polonia ajunge să coste 33 de lei, o sumă greu de suportat pentru mulți români, mai ales că și celelalte produse s-au scumpit în mod accelerat. La ouă, carne de pui, ulei, cartofi, făină și zahăr, oamenii plătesc acum aproape de două ori mai mult decât în 2021. Bonurile de casă pentru aceleași produse, care acum 3 ani erau 50 de lei, acum depășesc 80 de lei. În plus, detergenții au înregistrat și ei o creștere cu 70% a prețului în ultimii 3 ani.